le avem noroc dacă le facem toate. Așa, toate. Ce frumusețe! Haideți, mai facem o misiune. Tot avem timp. O conducem asta. Mi-mi place. Am cam la mașină, ia, și cu ea călcai mult zombie, ia, și genii s-aveau voci, ia, e speria cât eu, e speria și zombie ăștia, ia. Vedeți dacă nu mă faceți că dacă cobor la voi, eu nu știți ce vă fac. Trebuie să mergem la ce mecanic. Să ne repare. Ori pe aici chiar n-am mai fost. Poate mai vine ceva mod de armă. E frumos. Ce damage am făcut lui ăla? 1000. Poc. Am mai făcut-o. Așa că a luat o direcția greșită. Sperăm să se audă mai bine. Să mașina undeva. Dar de ce să-l vezi cu el omor zombie? Și macetă electrică. Ăsta-i niezul. Cât zombie au omorât? Este cât să ne facă furia. Taci că stai capul. Taci că stai capul. Taci că stai și ții capul. Taci că stai și ții. Oi, frumos. Bă, tipo, tu n-ai priceput că eu stai ții capul? Mort. Frumos. Amu, cât de quick vrei? Poți n-aveți ceva de băut sau de mâncat? Merge și asta. They can't help what they are. They're sick in the head. I showed some compassion. I got bit. What do you want this? Protect the workshop while others work. Absolutely. Plus că îmi repar și mașina, deci îmi cam convine. Păstrăm. Nu vă faceți griji. Ne ajută tanki Florica. Începem. Ce? Stați o secundă că mi s-a schimbat.
Mica mea macetuță. Totuși e mai bun decât Ranch-ul. Hai. Mort. Mort. Și că am folosit clever-ul, da? Hai. Tira cap. O lovitură și la cap. Mai mult mi-a trebuit. Ce că harul. Foarte ascuțit. Uite-o leac. Să-mi ieși coțăric. Mort. Vedeți cum funcționează o... Vedeți cum merge o armă din nivelul ăsta. Uitați-o. Tu ești mai scund, ai? Mort. Aia cred că a căzut. Veniți că vă poftesc! Mort! Să-mi amintesc sfârșit. Chiar n-at? Wow! O să știi. I'm done. Cute. Așa, stați puțin să ne rep. Ne place. Noi vrem doar să reparăm acest homemade clever care costă 703. Cât? Dai puternic. Asta cum ar fi ține chestiile. Toate direct. Poți să fii tu cât de tare vrei, dar tu nu-ți da ție clever-ul meu. Cine știe când ne dai tu. Mom always wanted to come back here, but she never got the chance. Outside the resort to find. I'll see what I can do. All set? Hai să vedem. Scurtez duc tine acasă. Nu-i tare greu. 819 metri. Simplu. Ei, fetito, știi vreun cântecel? Știu eu. Dennis McDonald avea o mașină blindată și cu ea călca mult zombie. Și călca mult zombie. Unchiul Dennis avea o fermă, ia-ia-yo, și la ea avea mult zombie, ia-ia-yo. Așa, ia, piu. Uitați ce zboară. Ca uns merge mașina asta, știți cum ca uns. Foc. Stai, fetucă, stai țăr aici. Că am găsit eu aceea o chestie care m-a interesat mult. Și adică ați să vedeți, băi, că asta e arena lobby. Aici venim dacă vrem să ne confruntăm cu zombie și nu câștigăm absolut nimic.
Și doar pentru distracție, dar. Stop right there! Stay where you are! Hey, easy there, friend. We're not infected. You're alive? I didn't think there was anyone living left out there. Come on, follow me. If you're looking for the evacuation point, you're too late. It's closed. Colonel White's orders. Yeah, actually, we were. Don't worry. This is an old bomb shelter, very well fortified. It was the evacuation point for anyone exposed to the disease. They were examined and quarantined. M-am prins. Da, tipul, la mine mă interesează chistoacele tale. Nu mă interesează altceva. Acesta. Hot Mode Blade. Ați vedem cam ce terminăm să construim. Un Hot Mode Blade. Doar maceta? Wow. Hai, vedem ce ai mai. Mai degrabă ce avem noi să-ți dăm să iază. Cumperi. Cumpărat. Cel puțin am putea să ne facem cuțitașul nostru. În rest n-avem ce face aici. Pentru asta am intrat, pentru mod. Șmecher pe aici. O construcție masivă. Cel puțin bine că mai aveam de vreo 2-3 chestii din... simplu. Dar serios cum n-a terminat jocul. Îl termin cu voi. Why not? Și nu uitați, mai dați idei ce mai vreți să mai filmez. Cum dracu? Ce-a făcut draca asta? Scoate rapid maceta, vă că poate ne întâlnim cu niște zombi, tu știi ce facem? Adiem așa de o șaradă. Să-mi mor eu, asta s-a dus înapoi. E clar că avem nevoie de o mașină. Mă aduc înapoi când... Stai. Ce avem noi aici e plin de un bunker. Hai să vedem, poate găsim ceva ca lumea pe aici. Așa, ca o misiune secundară. Poate găsim o chestie tare aici. Cum dracu necăm la el? Dă-te încolo. Odihnește-te, pătuco. Let's open this up. Mai aveam 100 de metri și ajungem. Pentru că asta are și carnet. Nu mă așteptam să ne aștept la ieșire, dar... Parcă și pe aici văzusem eu cum era ceva. Peliere!
Taci, mă. Taci, mă, că te-am feriat. Electronics. Nothing. Taci, mă. Deci au făcut o clădire atât de ciudată pentru nimic. Tâb. Oare e ceva și pe aici? Pe acoperiș? Prin spate? Abu, mai ciudim și noi ceva. Da. Degeaba. There. Ce-ți fac? Dați nu, dezactivăm waypoint-ul. Dar ne spune și dați quests. Dați quest. Ăștia să ne setăm noi drumul. Da. Nu că n-am mai fi făcut-o, dar... Trebuie să mergem. Dar măcar îmi place mașina. Vreau să mergem nu știu unde, în afara orașului și cred că știu și unde. Dar știți că am mai jucat puțin. Mor. Să luăm nu știu ce medicine. Îndrăznește vreun tax să pună în fața bulldogului meu? Așa cred. Fetițo! Ți-ți pare? Bă, fanilor! Bă, vi se pare că ăștia încearcă șmecherii cu noi? Bun, deci nu mi se pare. Așa. Că, nu știu, mașina mea prea șmecherii. Mai călcăm un zombie. Ori. Asta. Acum pe Hot Blade Mode. Dar tăceți că e bine. Atâtea moduri înainte. Nu știți voi. Sandy. Nu știu. Aici ne-am blocat. Dar nu mai lăsăm pitantica asta ca să faci urât. Iar ia mașina să duci înapoi la atelier. Așa. Porc. Oh. Bagă nitro. Act 2. Mixed Blessings. Omul de știi și pe ce înseamnă. Altă locație, cred că. Oh. Că ăsta e tare puternic. Cu ăsta, dacă i-am pus, am luat-o pe apasă.